la început. Înger? Nu, nu e bine înger. Vreau să zic că... Adică nu culoare, nu auzi, nu miros. Nu. Nu, nu sunt bune. Înger? Nu, nu e bine înger. Să luăm trei nume frumoase. Trei nume frumoase și atât. Vreau să zic că trei. Bineînțeles, Voichița. După Voichița, ce merge? Înger? Nu, nu e bine înger. Raluca merge după Voichița. Vreau să zic că mai întâi Voichița, după Voichița Raluca și după aceea înger. Înger. Nu, nu. Nu e bine înger. Altceva, alt nume. Doamne, ce merge după Voichița și Raluca? A, Andra. B, Beatrice. C, Doamne, nu, nu, nu merge. Ba da, am găsit. Kira. Și dacă am găsit Voichița, Raluca, Kira, după aceea, bineînțeles, înger. Nu, nu merge înger. Nu se lovește. Altceva, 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 altceva. De fapt, nici să te naști nu e ceva nou. Și nici să mor nu e ceva nou. Nu, nu e bine. A scris înainte Serghei Esenin. Altceva, altceva, altceva. Nu credeam să învăț a muri vreodată. Nu, nu e bine. E exclamarea lui Mihai Eminescu. Nu, nu. A fi sau a nu fi această întrebare. Bineînțeles că aceasta e întrebarea. Absolut bineînțeles că aceasta e întrebarea. Mă simt mir că a mai fost pusă. Cred că am găsit ceva, însă. Tristețea mea aude nenăscuții câini pe nenăscuții oameni. Cum îi latră. Nu e bine. E vechi, e vechi. Deci, înger, nu? Nu e bun înger. Deci, înger? Nu, nu, nu e bun. Deci, înger? Nu. Plutea o floare de tei în lăuntru unei gândiri abstracte. Deșertul se umpluse cu lei și de plante. Un tânăr metal transparent, subțire ca lama tăioasă, tăia orizonturi curbate și lent despărțea privirea de ochi, cuvântul de idee, raza de stea, pe când plutea o floare de tei înăuntrul unei gândiri abstracte. Gemea și urla și muria cu gât de lebăd întins. Gemea și urla și muria lupul întins pe prima nisoare. De ce gemi? De ce urli? De ce mârâi? De ce strivești sub tine florile albe de zăpadă? Tu care ai gât de lebădă, lupule, care stai întins pe prima nisoare și urli și gemi și mârâi. Pleacă
mi-a zis el. Du-te de lângă mine, mi-a zis el. Alungă-te, mi-a zis el. Și m-am dus, am plecat și m-am alungat și am lăsat singur pe lup, pe lupul cu gât de lebădă, pe lupul care urla și striga și mâria, plin de furi de zăpadă, întins pe prima nisoare.